Îmi vine să râd și o să vă arăt imediat de ce. Începem cu sfârșitul. Nu există antidot. Scrie aici, n-am scris eu. Scris ei. Și ce urmează să vă spun, tot eu am scris. Adică nu există antidot la ceea ce este în plicul acesta. În cazul în care provoacă iritarea pielii, nociv în caz de înghițire, provoacă leziuni oculare grave. Evitați dispersarea în mediul înconjurător. Cum pot să fac asta dacă eu stropesc cu el? Purtați mănuși de protecție, îmbrăcăminte de protecție, echipament de protecție al ochilor, echipament de protecție a feței. Colectați scurgerile de produs. Continuă foarte mult, haideți să ajungem mai departe. Se evită inhalarea sau contactul produsului cu ochii și pielea. În timpul lucrului se poartă obligatoriu echipament de protecție. După terminarea lucrului se spală bine mâinile și fața cu multă apă și săpun fără să freca. În cazul contactului cu pielea se vor scoate hainele contaminate. Spălați bine părțile afectate cu apă și săpun. În cazul contactului cu ochiul, spălați imediat cu multă apă timp de 15 minute. În cazul inhalării, scoateți imediat accidentatul, adică el nu, deci fiți atenți, în cazul inhalării sau ingerării, scoateți imediat accidentatul. Adică trebuie să fie cineva lângă tine să te păzească când stropești, că dacă tu ai inhalat sau ai ingerat, ai căzut jos și trebuie să te scoată cineva din zona aia și să te ducă la medic. Așa, ce să mai spunem aici? În caz de ingerare, spălați gura cu apă, beți imediat multă apă, chemați medicul imediat în cazul oricărei chestii de mai sus, sunați la medic. Te doare minte. Haideți să vă arăt bomba. Poate fi utilizat în agricultura ecologică. Tot ceea ce v-am citit, acest produs este întreg, e cumpărat de mine ca să vă citesc pe el, că la arunc la gunoi, eu nu folosesc așa ceva. Și, băi, oameni buni, ori eu am înnebunit, ori ăștia sunt nebuni. Cum poate fi, folosit în agricultura ecologică? Păi ce înseamnă ecologică? Ecologică înseamnă să nu contaminăm mediul, să nu punem sănătatea noastră în pericol, a copiilor noștri, a animalelor de companie, a mediului înconjurător și a semenilor noștri. Nu asta înseamnă ecologic? Adică niște produse crescute așa cum le-a lăsat Dumnezeu pe acest pământ. Cum pot eu să-mi stropesc pomii? Cum pot să-mi stropesc legumele, fructele, plantele cu acest produs? Și fiți atenți, acesta este un fungicid care poate fi folosit la, nu vă arăt că nu vreau să arăt firma, viță de vie, cartofi, castraveți, tomate, pom fructiferi. Deci, noi putem să-l folosim oriunde, dar ați văzut contraindicațiile și mai ales nu există antidot. Păi voi cum faceți chestia asta? Cum pot eu să vin să-mi stropesc tot ceea ce am în jurul meu atunci când eu știu că am copii în curtea mea, că am animale de companie și mai ales că mănânc fructele și legumele respective? Păi nu pun sănătatea în pericol? Eu cred că da. Voi ce părere aveți? Și haideți să vă spun eu de fapt de drept partea întunecată a acestor produse. Nu vroiam să fac chestia asta, dar o fac, n-am încotro. Și de aceea am și făcut în mare parte acest canal, este unul dintre motive, pentru ca să dau o grămadă de soluții bio prin care oamenii pot să beneficieze de niște fructe sau de niște legume, de niște culturi sănătoase. Uneori acele soluții bio funcționează mult mai bine decât aceste produse chimice. Și acum ceea ce se ascunde în spatele lor, indiferent de firma pe care dumneavoastră o găsiți pe acele pachete, fie că vorbim de insecticide, de fungicide, de repelenți sau de îngrășăminte, tot produsul din interiorul acestora este identic, la fel în toate produsele. Toate fac același lucru. Doar firma diferă pentru că este o politică de marketing prin care ei își vând produsele. În ultima perioadă, de asta ați văzut și o grămadă de oameni pe internet care taie toți pomi, toți fac grădini. În ultima perioadă, industria horticulturii a devenit o chestie de marketing. Pomii pe care îi aduceți acasă să-i plantați sunt sensibili, sunt dependenți de aceste substanțe. Nu le dai cu aceste substanțe, nu vor crește. Uitați, am pus în grădină la mine pomi. I-am pus cu un scop, să vă arăt. Așa. Prin aplicarea acestor substanțe, dumneavoastră scădeți imunitatea pomilor, vă otrăviți în timp fructele, legumele și așa mai departe, iar lucrurile astea prin ingerare, ușor, ușor, vă fac rău. Treptat. Categorică, dacă bombardezi, dacă stai prea mult la soare,
într-o bună zi te vei îmbolnăvi pielea, nu? Deci totul trebuie făcut cu limită. Nu numai că vă îmbolnăvesc treptat și nu numai că ne contaminează grădina. O altă latură întunecată a acestor chimicale este că vă fac culturile dependente de ele. Nu le mai dați, nu mai produc sub nicio formă și aici este iarăși o problemă. O altă parte destul de complicată despre care nu vorbește nimeni este că atunci când folosim aceste produse, cât și îngrășămintele chimice, prin aplicarea lor în pământ distruge toate microorganismele care de fapt și de drept lucrează pământul acela să facă niște nutrienți, fazele naturale, așa cum a lăsat Dumnezeu pe acest pământ, face un pământ oarecum steril de microorganisme, dă într-adevăr plantelor ce trebuie, dar vă face solul acid și nu mai puteți să-l faceți dumneavoastră bine cu absolut nimic, pentru că pământul acela este otrăvit. Dumneavoastră, prin aducerea acestor produse, vă otrăviți pământul din grădină. De ce mai cumpărăm aceste produse, să facem aceste stropiri la noi în grădină? Pentru că putem să mergem să cumpărăm fructe și legume din comerț, iar acel lucru este egal cu ce facem noi. Pa din contră, de multe ori noi facem lucruri mai grave și contaminăm mai mult fructele și legumele atunci când folosim aceste produse fără să știm corect cum se folosesc sau nu le folosim corect, decât cele din comerț, pentru că acolo sunt ingineri, sunt biochimiști, biologi care mai lucrează, sunt contaminate, sunt rele, dar nu sunt atât de rele cum sunt unele pe care le putem face noi în grădină până neștiința noastră. Sau cum sunt unele care le cumpărăm de la oameni care produc special pentru a vinde. Ăla nu-l interesează că tu te îmbolnăvești. Ăla îl interesează să-și vândă produsul. Și asta este partea întunecată din spatele acestor chimicale. Iar eu vă sfătuiesc pe cât posibil, cel puțin unde aveți dumneavoastră casa, în curtea dumneavoastră, în grădina dumneavoastră, 3 fire de pătrunjel dacă le crești, crește-le natural și mănâncă-le tu sănătos, pentru că sunt pline de antioxidanți și foarte bune pentru sănătate. Iar dacă anul acesta pomul tău n-a produs, în timp își va căpăta imunitate și va produce cu siguranță. Și tu nu vei mai trebui să dai cu acele substanțe chimice. Nu poți să te expui într-un stil atât de grav precum cel al folosirii acestor substanțe. Păi ce eu mă îmbrac când astronaut, când mă duc să stropesc? Adică mă îmbrac la fel cum se îmbracă ea când se duc pe navele, pe stațiile spațiale sau ce găsim noi pe acolo, să nu ne atingă radiația și așa mai departe. Nu, tată, eu vreau să mă duc în grădină la mine. Chiar dacă dau cu macerat de urzică, cu un decodă coada calului sau cu ce dau eu, și când iau așa un fruct, să-l mănânc cu plăcere și fără nicio frică. Și nici când plec de acasă, să nu stau cu frică că copilul meu, neștiință de cauză, vine din casă și se duce în grădină și mănâncă un fruct și o am stropit cu 2 zile înainte. Haideți să vă spun un secret. Și dacă nu mă credeți, pot confirma chestia asta. La vârsta de 3 ani și jumătate, eu am mâncat fructe contaminate dintr-o grădină și m-am intoxicat, m-am otrăvit. Pe timpul acela se folosea un produs numit verde de Paris, drept insecticid. Am mâncat prune contaminate cu acela, 2 prune, 1 și jumătate îmi spunea mama să fie țărna ușoară, eu știu că am mâncat 2 prune. Vreo 3 luni de zile am tras prin spitale, pentru că era să mor, plus că mi-a degenerat niște funcții ale organismului, rămăsesem minion, nu mai creșteam, nu mai mă dezvoltam, eram foarte slab imun și era să mor. Doar bunul Dumnezeu a vrut ca eu să trăiesc. Hai să putem spune că și de aici vine o parte din nebunia mea cu produsele bio. Important este un singur lucru. Dacă la dumneavoastră nu țineți, trebuie să ținem la mediu, la copii, la animale de companie și în grădina noastră avem o grămadă de soluții bio prin care putem face acest lucru. Așa că asta este partea întunecată a acestor produse chimice. Toate sunt la fel, adică conținutul e la fel tot, decât eticheta este schimbată, toate vă otrăvesc pământul, toate vă otrăvesc mediul, toate vă otrăvesc pe dumneavoastră și toate în timp fac mai mult rău decât bine. Și de ce este bine să încercăm pe cât posibil, acolo unde trăim noi, să folosim soluții bio, soluții naturale. Așa că, dragilor, ați văzut, poate fi folosit în cultura ecologică, dar nu există antidot. Voi ce părere aveți? Aștept în comentarii. V-am pupat!